I don't wanna. Bună ziua, dragi prieteni! Bine v-am găsit în Marele Băian, satul care astăzi își sărbătorește jubileul măresc de 500 de ani. Cu voi sunt eu, președintele autogestiunii școlare Credo al liceului Liderul din Boian, Iurcu Daniel. Astăzi o să vă fac cunoștință cu obiectele din satul natal. Haideți vom începe! I don't wanna. Ne aflăm într-un loc sfânt, Biserica Nașterii Maicii Domnului. Astăzi este Mănăstirea de Măicuțe. Monumentul lui Ion Neculce, marele cronicar a Moldovei, proprietarul a satului Boian în perioada anilor de atunci. Un alt lăcaș sfânt din satul nostru este Biserica Dormirii Maicii Domnului, care este întemeiată de familia Neculce. Ne aflăm în incisa liceului Liderul, în numele lui Ion Neculce, în care își fac studiile peste 300 de elevi. Liceul Liderul, în numele lui Ion Neculce, are și o grădiniță modernă, care a fost deschisă în anul 2009. Dintr-un centru de lăsat a medicinii, în momentul de față avem un adevărat focar de ocrotire a sănătății a locuitorilor comunei Boian. Această piatră simbolizează caracterul puternic al boiencenilor, care în aprilie 1916 au fost duși cu forța în Imperiul Rus, iar în primăvara anului 1918 s-au reîntors. Primăria satului, care a fost construită în anii 30. În Boian locuiesc și alte naționalități, ne aflăm lângă Biserica Polonă. Școala din Boian Centru, actualul liceu numărul 1. Grădinița de copii din centrul satului. O filă tragică din istoria Boianului reprezintă monumentul de la răscrucea drumurilor din centrul localității, înălțat în memoria persoanelor represate în perioada puterii sovietice. În satul Boian se află și complexul turistic, schi de recreare, Valea Înțorită, complexul unde poți să te odihnești fizic și sufletești. Suntem mândri de satul nostru Boian,
Un sat frumos, modern, cu gospodari vrednici, harnici și înțelepți, cu obiceiuri și tradiții păstrate din moși strămoși. Un sat cum nu e altul pe lume. Cântat de marele poet Mihai Eminescu, Boianul, voi dăinui peste secole și mileni.